A, z 9 septembrie 2022. Ora nu mai știu. Dar văd că poliția a venit la noi la constatări că aștept timpul. Cum fac e falsul de timpul. Și eu de poziție de la oameni psihici bolnași. Dă-ți ceva de lume. Da, eu. Domnule Cernăuțan, vă rog mult ca să înțelegeți, omul pe la psihic care spravcă. Și inspectoratul e pe ochință e de la dânsul depoziție. E normal treaba? Așa de întrebat polițiștii. Dar și încă o chestie. Doamna inspector superior, vă rog, schideți ușa. Bun. Vreau să depun plângere pe individul ăla care are spravcă de om bolnav. Am să facem până la urmă. Poftim? Da. Îți depunem ușa. Da, încă o chestie, încă o întrebare. Când mergem încoași pe drum, am văzut că nu era girofar aprins și nu era avarica aprins. Și cauza încălcați legea. Avarica nu trebuie să girofarul. Apa acum da, dar atunci nu era. Ori atunci n-aveam și filma și era cam rău, dar amundem tot normal. Bun, încă o dată, veniți numai decât în mod obligatoriu, inspector superior, ca să nu pierdem niște întrebări. Să luați bine de poziție, că aia este ea, m-a numit cuvinte cenzurate, m-a amenințat și s-află la evidență la spitalul de psihici bolnași la Bălți și îmblă pe drumuri și amenință oamenii și atacă oamenii cu pietri, cu pumni și mai departe. Am dovezi concrete, de faptul dat. Bine? Alexandru, eu cum audiez persoana, mă apropie de dumneavoastră și vă audiez și dumneavoastră... Foarte bine, eu chiar aștept. Nu cumva să faceți numai decât... Și să registrați numai decât doar doi, ca să verific. Bun. Domnul Cernăuțanu, pentru dumneavoastră video, eu am să verific numai decât dacă am înregistrat mă rog, imagine. Da. Eu mă eliberez și mă apropie... Foarte bine, eu chiar vă aștept. Dar totuși, de la bolnavi psihici și dumneavoastră luați explicații, normal asta, legal?